Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod după acest canal, după cum se poate observa. Dar știu că nu prea am mai postat de un an și ceva, dar nu prea am avut ce să postez. Nu știam ce jocuri să pun, am văzut că nu prea sunt apreciat cu videoclipurile care le-am pus. Știu că nu am pus episoade, n-am pus episoade pe fiecare zi sau de 2 ori într-o zi, dar aș vrea să am mai mult apreciere din partea voastră și să-mi spuneți la acest episod, de fapt nu episod, așa o mică filmare, să-mi spuneți ce jocuri ați vrea să vedeți pe acest canal. Știu că este un canal foarte mic, 12 abonați, dar dați mai departe acest videoclip și spuneți-mi ce videoclipuri vreți. Este și virusul acesta, coronavirus, și cred că nu stați în casă, pe telefoane, cum stau și eu, și ar fi frumos să privim împreună, să ne jucăm împreună jocuri drăguțe, jocuri de aventură. Depinde ce vreți voi să vedeți pe telefon. Știu că Clash Royale s-a învechit de tot, nu mai joacă nimeni, cred Clash Royale joacă acum, mulți joacă Brawl Stars, după cum m-am interesat eu, dar o să vedem pe parcurs. Deci spuneți-mi ce jocuri vreți și eu le pun pe canal. Și ce să mai zic, stați în casă, să aveți grijă de voi cu acest virus, sănătate multă și noi să ne auzim cu bine. Vă salut pe toți, la revedere!